Bun găsit, dragii mei din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Dar înainte de a începe această lectură, trebuie să vă mulțumesc tuturor abonaților mei pentru răbdarea de care ați dat dovadă, pentru înțelegerea voastră în aceste ultime 2 săptămâni în care eu nu am putut să public, nu pentru că nu am vrut, ci din cauza unor întâmplări nefericite, ca să zic așa, care m-au împiedicat să fac lecturile cu care eu v-am obișnuit. Așa că, dragilor, ați dat dovadă de așa o mare virtute care este răbdarea și înțelegerea și vă mulțumesc din suflet tuturor pentru toate aceste lucruri minunate și trebuie să vă mulțumesc pentru încrederea pe care mi-ați acordat-o în tot acest timp în care răbdători ați așteptat ca eu să pot reîncepe activitatea pe acest canal. Așa că mii și mii de mulțumiri și fie ca toate aceste lucruri minunate să se întoarcă la voi atunci când aveți cea mai mare nevoie. Mii și mii de mulțumiri. Bun, revenind la lectură. Toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, Ascendentul în Zodia Leu, atunci această lectură este și pentru voi. Desigur, dragii mei, atât cei care sunteți abonați, cum și cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal, trebuie să vă reamintesc că sunt lecturi generale. Trebuie să vă reamintesc faptul că voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care au o mai mică sau mai mare legătură cu Zodia Leu. De asemenea, dacă nu veți rezona totuși cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astral. Bun, lămurite toate aceste lucruri, haideți să vedem care este energia voastră. Și haideți să vedem... energia unui copil, al tuturor semnelor cardinale. Semne cardinale care ne vorbește de idei noi, de a fi originali, de a începe noi lucruri, noi experiențe, de o creștere foarte rapidă, aș spune, o energie foarte rapidă, de a avea un nou început și a vă da seama că aveți potențial nelimitat. E posibil unii dintre voi chiar să treacă prin acea experiență de a deveni părinți, poate, proaspăt părinți, sau alții ne mai poate vorbi de acea nevoie de căldură, de căldura umană, de căldura celor din jurul vostru. Cum de asemenea, așa cum bine am mai spus, ne poate vorbi de venirea pe lumea unui nou membru în familia voastră, iar lucrul ăsta să vă facă să aveți această energie atât de cardinală, cum de asemenea ne vorbește de noi începuturi în viața voastră și de acea vulnerabilitate pe care ți-o dă poate un nou drum, o nouă experiență, o nouă situație care vine în viața voastră. Nu știu dacă pentru unii dintre voi, eu îmi fac datoria să vă spun, zodiile cardinale, berbec, rac, balanță sau capricorn au vreo legătură. Acum, haideți să vedem ce vine pe plan profesional în viața voastră profesională, dragilor din Leu, în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Și haideți să vedem. Bun. Și avem o regină de monede, o regină de spade,
un cavaler de spade, dragilor, dragi. Aici mi apare mie o situație pe plan profesional în care există oricineva care are mereu resurse, care are mereu, cum să spun eu, are propria independență pe planul ăsta material, ceea ce conferă cumva, sau poate asta vă doriți voi. Asta v-ați dorit cel puțin într-un trecut nu foarte îndepărtat. Totuși avem aici două energii, față în față, două energii, una care, chiar dacă vrea să ajute pe cei dragi, cumva avem aici o energie mai rece, o energie care este destul de severă, care judecă, să zicem, imparțial, dar care are puncte de vedere de care alții se tem. Poate să fie poate un șef de-al vostru sau vreo șefă. Pe planul ăsta profesional, eu aș spune că ai făcut destul de multe progrese în ultima vreme. Posibil să fie avut parte de unele avansări și cumva cineva care poate e mai în vârstă decât voi a jucat un rol foarte important în viața ta profesională. Unii chiar au putut găsi un job cu ajutorul acestei persoane care să aibă ceva legături cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. În prezent, totuși, avem această regină de spade care îmi vorbește de cineva care cumva te deranjează, poate la locul de muncă, cum am mai spus, poate să fie un șef, vreo șefă. Este o persoană destul de inflexibilă, destul de puternică, da? Poate ca și rival, unde tu în permanență trebuie să ai grijă să nu reacționezi exagerat. Da? E posibil, de asemenea, mai ales că avem și un cavaler de spade, să ai mare grijă totuși nu te lansa în forță fără să te gândești înainte. Da? Pentru că cavalerul de spade ne vorbește de echilibru. Dacă, de exemplu, cauți un nou job, atunci este o carte destul de bună. Da? E un bun moment de a obține un job în următoarea perioadă. Dar dacă vorbim de un job actual pe care tu deja îl ții, trebuie să spun că dacă ai o idee strălucită și planul este foarte bine gândit, atunci nu te opri. Da? Nu te opri, mergi înainte. Da? Dar gândește bine lucrurile înainte de a te avânta, da? În forță. Gândește lucrurile înainte, fă-ți un plan bine pus la punct în ceea ce privește cariera ta profesională și dacă planul tău este unul bine gândit și bine pus la punct, atunci, cum spun spaniolii, apără-o. Da? Du-te către ceea ce contează pentru tine. În general, dacă există la locul de muncă totuși cineva care vă cam agasează, care vă cam, nu știu, e destul de inflexibil, o persoană destul de inflexibilă, încearcă să te păstrezi cât mai rezervat, cât mai să nu reacționezi, cât mai să nu ai reacții exagerate, da? Pentru că e posibil ca această persoană, paradoxal, să te ajute într-o anumită problemă, într-un plan pe care tu vrei să-l duci la bun sfârșit. Haideți să vedem pe plan material. Ce vine pentru dragii mei din Leu pe plan material? Și avem un rege de cupe. Ați cheltuit destul de mult, să zicem, în ultima perioadă, bazându-vă pe emoții. Ați fost așa, ați făcut niște cheltuieli mai mult emoționale decât raționale, dar trebuie să vă spun un lucru. Poate că ați dat bani împrumut cuiva care a avut nevoie și ați făcut-o impulsionați de anumite sentimente, dar nu au fost ceva... să gândiți foarte mult rațional, pur și simplu ați simțit nevoia să ajutați, poate și, uite, ia de aici, da?
Asta se vor întoarce la voi și cu acel 10 de monede aș spune că vor crește veniturile. În urmă, dacă unii dintre voi, posibil chiar în acest moment, să vă fi dat seama că de fapt norocul este de partea voastră. Dacă nu, trebuie să vă spun că vine abundență către voi. Că nu va fi una, poate extraordinară, dar va fi în funcție de necesitățile pe care tu le ai. Nu știu, vreo moștenire, bani din trecut, bani de unde te aștepți mai puțin, dar vin către voi. Iar faptul că avem și moderația, asta îmi spune că finanțele tale în următoarea perioadă vor fi destul de echilibrate. Vor fi destul exact cât aveți nevoie. Da, nici să ducem lipsă, nici să fie extraordinar de mult. Da, deci îți va umple necesitățile pe care tu le poți avea pe o anumită perioadă de timp. Da, și e ceva care se întoarce la voi, un fel de o mână, da, cu care ai dat și care acum cu care vei lua, care se întoarce înapoi la voi. Haideți să vedem pe partea asta dragostei, pentru cei care sunteți deja într-o relație, avem îndrăgostiții, dragilor dragi, se pare că lucrurile au fost destul de echilibrate, au fost bune în general în ultima perioadă, afecțiune în pereche. Acum cu această regină de bâte, ce să vă spun, voi sunteți voi. Cu această regină de bâte care vă și reprezintă ca și zodie, reprezintă zodia Leu, trebuie să vă spun că sunteți într-o perioadă în care efectiv fiecare pune câte ceva în relația voastră și asta nu face altceva decât să întărească relația și mai mult. Și pentru unii dintre voi aș spune că sunteți foarte dominanți, sunteți foarte deciși, sunteți, nu știu, vreți să fiți în centru atenției în această perioadă mai mult ca oricând și nu prea aveți așa un magnetism al vostru aparte în acest moment, da, vreți să străluciți și o veți face în modul vostru caracteristic. Iar asta nu face decât cu acest 2 de cupe ca relația și într-un viitor apropiat să fie una în care dragostea adevărată să se perturbe, mă scuzați, mi se mai întâmplă, îmi cer mii de scuze. Nu face altceva decât ca relația voastră, sentimentele reciproce să fie cât mai puternice, să lege și mai mult, să perpetueze relația către viitor cu și mai multe sentimente, cu și mai multă dragoste, cu și mai multă iubire. Da? Îmi cer scuze pentru bâlbâiel. Mi se mai întâmplă, asta este. Mii de scuze, sper să înțelegeți. Deci, lucrurile merg bine, dragilor, iar, nu știu, voi sunteți foarte atrăgători în această perioadă. Atrageți foarte mult. Sunteți irezistibili. Pentru cei care sunteți singurei, aș spune că ați avut o perioadă în care ai fost foarte concentrați. Ați fost foarte concentrați pe muncă, pe bani și nu prea ați avut timp așa să vă faceți timp și pentru poate a căuta oameni noi, persoane noi în viața voastră. Totuși am aici un cavaler de cupe. Un cavaler de cupe care îmi spune că, cel puțin în prezent, e posibil să fie apărut cineva totuși în radarul vostru, cineva care să vă intereseze și care e posibil să aibă legătură cu zodiile de apă, rac, pești, scorpion, cineva foarte compasiv, cineva foarte empatic. Și e posibil să fie cineva, poate chiar de la locul de muncă sau unde voi vă desfășurați activitatea sau care are cumva legătură poate cu activitatea pe care voi o faceți. Acum vă dau un exemplu.
Poate în drumul vostru către muncă treceți pe lângă nu știu ce magazin. Da? În fiecare zi. Și aici poate să vă atrag atenția, da? Am dat un exemplu. Treiul de monede vine cu exact cum v-am mai spus, cu cineva relaționat poate cu locul vostru de muncă sau care are legătură cumva cu vreun proiect pe care voi îl faceți, dar vă va atrage atenția această persoană. Vă va atrage atenția, mai ales că avem o regină de cupe care vine cu, cum să spun eu, cu intuiție foarte mare. Cumva această persoană intuiește că voi sunteți interesați de ea sau de el și aici nu are decât să iasă lucruri bune, din câte văd eu cel puțin. Pentru că va fi un interes reciproc. Ori voi veți fi interesați în primă fază, ori această persoană este foarte interesată de voi și este cineva cu care voi posibil să aveți aceeași activitate posibil, da? Haideți să vedem un mesaj pentru dragii mei din Leu în următoarea perioadă. Cheia. Tot ceea ce tu poți face foarte ușor și cu foarte mult entuziasm este drumul pentru a îndeplini un anumit deziderat, ceva ce tu îți dorești. Acțiunile sunt pe locul 2, fă ca energia ta să fie concentrată, cum să spun eu, concentrează-ți energia pe ceea ce îți vine, pe ceea ce este important și nu subestima micile plăceri. Acum, așa, într-o traducere mai simplă pentru înțelegerea voastră, se pare că cheia ca tu să realizezi un anumit proiect, un anumit plan, este de fapt ceva foarte ușor. Cum să spun, asta este soluția unei probleme, de fapt nu este atât de complicată pe cât crezi tu. Cumva trebuie să fii atent sau atentă la ce-ți vine în cap prima oară, la ce este cel mai simplu de făcut. Da? Și în felul ăsta, totuși, eu aș spune că ar trebui să fii atent sau atentă la lucrurile mărunte, la lucrurile care de multe ori nu le dăm importanță, pentru că de acolo va veni soluția. La aspectele mărunte ale unei situații. Iar aia este soluția, aia este cheia de care tu ai nevoie. Da, cumva cam tot ceea ce trebuie să faci este foarte simplu și care te va îndruma către găsirea unei soluții. Lasă energia să te ghideze către primul tău gând sau pe ce te concentrezi prima oară. Dar cumva asta ar fi metoda. Dar ce este mai simplu? Nu știu, cred că am reușit să mă fac cât de cât înțeleasă și cum vedem aici că avem și această energie de adaptare, da? Pentru că semnele cardinale se adaptează, da? Și avem și această creștere rapidă, deci fii atent la lucrurile simple, pentru că ele îți vor aduce soluțiile. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu încă o dată vă mulțumesc pentru răbdarea voastră și pentru tot suportul vostru. Fie ca următoarea perioadă pentru voi să fie una plină de cât mai multe lucruri pozitive, de cât mai multă înțelepciune și de cât mai multă energie pozitivă.
Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!